Salutare prieteni, eu sunt Alberto, iar azi avem pe Fotbal Top un nou vlog din seria dedicată pariurilor. Înainte să începem, pentru a afla primul tot ce postăm, lasă-ne un like pe Facebook, dă-ne un follow pe Instagram și abonează-te la canalul nostru de YouTube. Pentru primul pariu de duminică mergem în Liga 1, acolo unde Craiova și CFR Cluj se întâlnesc în cel mai important meci al etapei cu numărul 4 din play-off. Ambele formații vin după partide dezamăgitoare în Cupa României. CFR Cluj a pierdut acasă în fața Astrei, scor 1-3, în timp ce Craiova a pierdut tot acasă, scor 2-1 cu Viitorul. Dan Petrescu și-a odihnit jucătorii, în timp ce Mangia a mizat pe cea mai bună formație în meciul cu Viitorul. Rămâne de văzut acum cum se vor adapta cele două formații la noul meci din campionat. În ultimele 5 confruntări directe am văzut goluri puține între CFR Cluj și Universitatea Craiova. Ne așteptăm și acum la o partidă echilibrată și închisă, cu puține ocazii de poartă, și mizăm pe sub 2,5 goluri. Primim o cotă de 1,50. Pentru al doilea pariu mergem în Premier League la meciul dintre Everton și Arsenal. Gazdele au făcut investiții serioase la început de sezon, dar au avut parte de rezultate dezamăgitoare. De cealaltă parte, Arsenal se află pe poziția a 4-a și luptă pentru locurile de Champions League cu Chelsea, Tottenham și United. Vom vedea care dintre aceste echipe vor obține biletele pentru Champions League. Până atunci să ne concentrăm pe meciul dintre Everton și Arsenal. Ne așteptăm la o partidă spectaculoasă și mizăm pe un meci în care ambele formații vor reuși să marcheze. Cota pentru GG este de 1,55. Biletul zilei de duminică este format din 4 partide și ne aduce o cotă excelentă. Mai mult, dacă intrați pe canalul nostru de YouTube, puteți găsi alte 10 ponturi numai bune de jucat. Cam atât, prieteni. Dacă ți-a plăcut acest material, nu uita să dai un like și să share-uiești clipul pe pagina ta de Facebook. Te așteptăm și pe YouTube, apasă și acolo butonul de like, bifează clopoțelul pentru a primi primul notificare atunci când postăm materiale noi.